În primul rând, mana se previne. Dacă apare, atunci ceva s-a greșit. În cazul de față, au răsărit câteva flori lângă roșii, le-am lăsat să crească, au fost multe ploi și s-a creat umiditate, iar ciuperca a atacat. Am stropit cu lapte, într-adevăr, dar am pulverizat doar deasupra și nu am dat și pe tulpină. Laptele formează o barieră protectoare și nu lasă ciuperca să intre. Dacă doar câteva plante sunt afectate, se pot scoate, dar în cazul de față este un soi rar și aș prefera să-l păstrez și planta nu este chiar foarte afectată. Indiferent dacă folosiți produse naturiste sau chimice, procedura e întotdeauna așa, altfel niciun produs nu va avea efect. Pentru început se îndepărtează toate părțile bolnave, inclusiv fructele, căci fungicidele doar atacă ciuperca și nu tratează planta. Puteți tăia și tulpina dacă este grav afectată, căci va crește din nou, va da o recoltă mai târziu, dar va fi o recoltă căci rădăcinile sunt puternice și neafectate și planta va înflori din nou destul de rapid. Se strâng părțile bolnave într-o pungă și se aruncă la tomberon. Acest pas este foarte important, căci avem tendința de a lăsa frunzele pe jos sau să le aruncăm în apropiere sau în curtea vecinilor, ceea ce este greșit, căci vântul aduce ciuperca înapoi și nu vom scăpa de această boală în grădină. Apoi îndepărtăm cauza care a provocat apariția ciupercii. În cazul meu am îndepărtat florile ca să pătrundă soarele. În alt caz este nevoie să defoliați planta, să le răriți, să le ridicați ca să nu atingă solul, să îndepărtați burienile sau să renunțați să o dați cu furtunul. Apoi aplicăm un fungicid. Eu prepar un fungicid natural. În toate cărțile de specialitate de agricultură din România și din lume, există câteva plante recunoscute care luptă împotriva acestei ciuperci. Nu le-am descoperit eu, ci au fost specialiști care le-au verificat eficacitatea. Sunt puține plante și acestea sunt coada calului, dafinul și salvia, în ordine. Tot ceea ce găsiți pe internet, în afară de aceste plante, nu au niciun efect pentru mană. Un exemplu, coada șoricelului este foarte utilă împotriva insectelor, dar nu este deloc bună pentru mană. Eu am și salvie și dafin, dar pentru atâtea roșii am nevoie de aproximativ 500 de grame. Și sunt genul de om care nu vreau să cheltuiesc cu roșiile mai mult decât valorează producția. Și atunci rămâne doar coada calului, care este peste tot la mine în zonă. La 5 litri de apă se folosesc aproximativ 500 de grame de plantă de coada calului. Se acoperă cu apă și se lasă la loc întunecat neapărat până când frunzele încep să fermenteze 4-5 zile. Pentru a avea un efect maxim, unii grădinari adaugă și puțin alcool la final, 100 de ml la 5 litri de apă. Nu se diluează și se stropesc plantele. Funcționează doar dacă ați respectat toți pașii. Și la final aș vrea să corectez ceva, deși eu îi zic ciupercă, pentru că așa este popular. Mana tomatelor este produsă de un agent patogen care nu este nici virus, nici ciupercă și nici bacterie. Este clasificat ca un fel de mucegai.